De-aș putea să dau o lege, de-aș avea putere în stat, i-aș chema la judecată pe acei ce ne-au furat, pe acei ce ne pun taxe și ne-au jupuit și pielea, chiar în fața națiunii să justifice averea. Pentru ei aș da o lege ca să stea închiși pe viață, fără dreptul la recurs, fără dreptul la speranță, să nu judece instanța, ci să-i judece poporul, iar din oase de martir să le ridicăm pretoriu. Ca să-i judece și aceia ce-au murit, să avem o țară precum soarele pe cer, într-o zi de primăvară, aruncați în gropi comune, sorbind cupele durerii, să ridice neamul nostru pe taborul învierii. I-aș lega apoi cu funii de un stâlp al infamiei, să plătească cu rușinea toate lacrimile gliei, să-i privească tot poporul, să le ceară socoteală pentru ce-au făcut din noi, pentru ce-au făcut din țara.